toată lumea și nu regăsit la un primul episod de pe acest canal. Astăzi jucăm un timp de meci pe Stand of 2. Ce să vă zic, în primul rând mi-am deschis și eu server de Discord. Vi las acum în descriere. Să vă duceți acolo. Instagramul meu o să vi las în descriere, nu o să-l mai pun pe ecran, că nu mai are rost. Deci să începem meciul. Este warm-up acum, deci nu se pune. Intrăm peste ei direct. Direct murirăm. Să vedem. Aici. Mai târziu o să filmez și un episod pe canalul meu normal, Vlad King. Pentru că mi-am schimbat și numele de poza de profil. Numele iau și la mine. Ok, și să începem meciul. Și eu merg pe aici, pe B. Să vedem ce fac ăștia. Băi, eu trebuia să fac kill-ul ăla. Uite cum era, mama. M-a luat. Ce să zic, cu AVP-ul cam bun. Deci, să vedem, să dăm. Mama, de ne bat rău de tot. Îmi trec gloanțele pe lângă mine, bă, băieți. Arși. Aoleu, m-a luat. Am înțeles. Deci... Mamă, bă, ce mi-a dat? Ne dă cu M4, deci ne rupe. Să înțelegem. Până trag eu. Hai să luăm AK-47-le. Deci am luat și skin-ul ăsta, nu știu dacă era când am filmat ultimul episod, dar am luat și skin-ul ăsta și este foarte, foarte șmecher. Ok. Apropo, dacă vreți un skin pe AK-47 de care l-aveam eu înainte, scrieți în comentarii care vrea și o să aleg câștigătorul în următorul episod, nu de pe canalul ăsta, următorul episod de pe canalul ăsta, și o să vedem care e câștigător. Succes! Ok, mai avem 7 minute. Ok, mamă, cât sunt aici! E ok, hai! Mamă, două kill-uri una după alta. Nu după altul. M-a luat. Sunt pe al treilea loc. Deci, acolo. Mamă, cât sunt aici, evadare. Evadare, auzi la mine. M-a luat celălalt. Deci, n-am ce să fac. Ok. Acolo. Bă, dar sunt mulți, bă! Deci, eu nu știu cum să iau. Că n-am cum. Am și 7 kg-uri, dar cât să iau? Uitați-vă și voi, adică sunt foarte, foarte buni. Ok. Deci, așa. Ok. Nu, mamă, încărcam. Ce noroc pe el. L-am luat pe unul, dar m-a luat celălalt. Ok. Când să schimb, să-i dau cuțit.
Ok. Ok. Stai puțin că cred că se aude pe difuzor ceva, dar omitați. Sau cum zic, omiteți. Așa, ce sunet. Mamă, deci sunt foarte, nu știu, n-am ce să fac. Cred că am pun să dorm după videoul ăsta și videoul celălalt o să fac după ăsta. Bine, după ce dorm. După asta. V-am zis că sunt încărcat. V-am zis, sunt foarte obosit. Azi a plouat. Ce să faci? Au și ei 90. Da, și ei 9. Sau 93 la 71. Ok. Mai avem și noi acolo 70 de kilori. Bă, de ce nu nimeri? Ghe, fugi. Auzi, ghe. Sunt fană Ștefana. Nu pe bune, chiar am vorbit cu Ștefan și... Ce să faci? Știa. Eu sunt pe al doilea loc. Frumos aici. Mama, fugi. 17. Ăla are 43 de kiluri. Ok, va veni pe la spate. Ce skin avea ăla? Foarte fain. Acum o stai după interval. Cum se zice? Deci, i-a luat prietenul meu. Al meu niciun prieten, dar... Deci mai din 3. Mamă, bă, ăsta a făcut 18 kiluri. Mă, dar cum mă ia asta mereu? Cum? Asta nu înțeleg eu. Mamă, bă, are 18 kiluri. Eu nu vreau să fiu pe locul 3, eu vreau să fiu pe locul 2. Și a făcut asta. În sfârșit, 18 kiluri. 19! Să mă arătă că a făcut ăsta 19 kiluri. Și acum e cum în fața mea. Și când schimbai și o arma, evident, m-a luat. Hai cu 20. Hai cu 20 de kiluri, bă, băiatule. Hai. Ajung măcar la din bază. Am ajuns, dar m-a luat. De kiluri are el. Fii atent acum ce fac. Taci. Are 21 de kiluri, bă, băiatule, bă, cum faci ăsta, bă, cu un kill în fața mea, bă? Deci tu avem amândoi 21 de kiluri. Hai că eu am 22 acum. Hai să vedem dacă a făcut. Are 23. Deci să mor tu. Și m-a luat. Avem amândoi 23 de kiluri. Nu spune acum că face el 24. Tot 23. 24 este, bă. Fac cură și noi acum.
Ok. 25. Ce l-a luat ăla. Iar am trecut pe locul. Mă, dar cine e ăla? Să și tu nu spune că face 26 de kg, că eu m-am pus. Fă 26, nu fă 26, nu fă 26. Hai că suntem la un punct distanță. Ce să fac eu 26? Trebuie să fac eu. Trebuie să fac eu, nu tu. Mortul, nu mai... Bravo, bravo, așa. Sunt pe locul 2. ...27 de kiluri. Hai să rămân eu pe locul 2. Yes, am ieșit pe locul 2, fraților. Deci cam acesta a fost episodul. Vreau să dați un punct de like, să intrați pe serverul meu de Discord, vi las în descriere, să intrați pe Instagramul meu, pe Facebook-ul meu, să vă abonați la amândouă canalele, la toate canalele mele. V-am zis că sunt obosit și sunt amețit, deci cam acesta a fost episodul. Vreau să dați un punct de like, să dați un pe Facebook, dar ce asta mă ajută foarte, foarte mult. Eu m-am dus, pa!